Mici, dar puternice, cu tracțiune 4x4 și fără șofer, 10 de mașini în miniatură s-au întrecut în Parcul Tineretului din capitală. Piloții au stat de fapt pe marginea pistei de off-road special amenajate și au schimbat de zor vitezele din telecomandă. O distracție pentru copiii mici, ar spune un simplu trecător, nepasionat de motoare, motoroașe, roți amortizoare și planetare. Împătimiții însă se comportă ca niște piloți adevărați. Au și de ce. Modelele acestea nu sunt niște simple jucării cum par de la distanță, adică un nene cu telecomandă și o mașină. Aceste mașini sunt niște mașini în toată regula, ca niște mașini adevărate, amortizoare hidraulice cu ulei, arcuri, planetare, bascule, deci tot ce înseamnă o mașină adevărată. Serioși, concentrați și însetați de victorie, modeliștii din Parcul Tineretului s-au bătut pentru titlul de campion național, de dimineață de la 10 până seara la 18:45. După fiecare traseu parcurs, exact ca la un concurs cu mașini adevărate, concurenții trec cu machetele prin service. Urbane, vezi că e activator, băi. În funcție de timpul pe care îl faci în calificări, în fiecare calificare și finală, mă mai ajustez un amortizor. Eu, de exemplu, am schimbat ulei un amortizor, am schimbat cauciucurile pe față, pe spate am lăsat aceiași cauciucuri, am mai strâns diferențialul, tot felul de trucuri care le înveți pe parcursul timpului și care te ajută în cursă foarte mult. O pasiune mare, dar mai ales costisitoare. Cea mai ieftină machetă costă 600 de lei și nu este una de concurs. Performanța pentru un astfel de sport necesită seturi întregi de cauciucuri și alte accesorii, machete mai scumpe și multe altele. Se poate ajunge la mii de euro, aproape ca o mașină adevărată.